Salutare tuturor! Bine v-am regăsit într-un nou vlog. Astăzi o să facem unboxing la un Cukirin M4 Max. Păi, abia am așteptat să vină curierul. Noi ce am primit? Trotineta. Am primit imbusuri, carticica de la Cukirin, încărcătorul. Aici avem descris și ceva șuruburi pentru trotinetă. Aici ai plasticul ăsta pe spate. Și la nu asta ne interesează și trotineta. Haideți să vedem ce oaie e. Cam așa se primește trotineta. Le ridicăm de aici. Așa. Acum îi montăm bidonul, care vine cam așa, de foarte bine. Da. Așa vine. Așa vine. Stai un pic. Aici. Trotineta. Da. Hai un pic. Ia uitați, nu pot să nu. Am venit cu la scoane, da? Și cam așa a venit. Haideți să montăm bidonul. Îl ridicăm. Hui! Așa. Cum îi desfacem imbusul ăsta de aici? Imediat revenim după mici. Acum îi desfacem imbusul ăsta de aici. Îl punem în buzunar când se pierdă. Ăsta de aici sus. Așa vine parcă, nu? Da? Așa. Mai sus sunt cu... La max. Trage. Stai, punem asta de aici. Așa. Asta vine cam așa. Nu trebuie mai ieși mult. Așa. Îl punem înapoi imbusul ăsta. Revenim imediat, îl rog pe colegul să mă ajute un pic, pentru că nu prea mă pricep la asta. Gata, m-am ajutat un pic cu colegul. Acum mai strângem și șuruburile ăștia de aici, ca să nu avem surprize. Strângem bine, bine. Așa, astea trebuie strânse, acum. Da. Nu strânse. Da, sânge. Astea Și aici sunt măsuri. Cum vedeți, îmi tremură mâna, că am așteptat trotineta asta. Ui! Așa, ce mai trebuie? Trebuie să montăm plasticul. Da? Așa, cutia o punem mai încolo, că o să mai avem nevoie. Trotineta mai vine și cu un încărcător de Cukirin. și cu cărticica de la Cukirin.
mașină energizată. Și acum mai montăm plasticul ăsta. La prima dată punem plasticul ăsta aici sus. Și acum vine partea mea preferată. Uitați-vă doar. Aici jos. Și acolo în spate. Punem piramidul. În spate nu avem. Și luăm jos plasticul ăsta de aici. Și ui, 3 să vedem cum merge în mod eco. Mai trebuie să băiem un pic de drive și în sport. Că nu-i full bateria. Are și LED-uri, dar acum nu vreau să văd, dar o să vă pun și imagini seara cum mă duc cu ei. Are și vinuri, tot ce trebuie. Îl băgăm la încărcat și revenim cu niște imagini. Mai dăm și cu un pic de ulei pe discuri că se aud cam urât. Și asta e noua mea rețetă. Și haideți să-i dăm și o tură. Asta a fost vlogul de azi. Asta e trotineta mea nouă. Și o să vă mai fac mai multe vloguri cum facem ride-out-uri sau cum merg și cu prietenul din spate, că are și el la fel. Așa că ne vedem în următorul vlog.